Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Probabil mai mulți dintre voi, ca și mine, la un moment dat, ați fost în fața unor situații, provocări, cum ar fi oameni care aveau nevoie de ajutor. Și cu toată inima ați dorit să-i ajutați. Dar ați realizat că sunteți neputincios. Că nu puteți să-i ajutați. Că sunteți limitați. Și poate unii dintre voi a zis, Doamne, nu vreau să fiu așa de slab. Nu vreau să fiu așa de limitat. Și ai început să te rogi, Doamne, dă-mi putere. Doamne, dă-mi putere. Doamne, vreau să fiu mai puternic. Ca să pot ajuta cei care au nevoie. Sunt în nevoie. Dar un lucru care trebuie să înțelegem, deși această rugăciune este bună, modul prin care devenim mai puternic este să trecem la sala de antrenament a lui Dumnezeu. Dumnezeu are o sală, are un loc unde duce oamenii lui, duce soldații lui. Când soldații lui ieși de acolo, sunt mai puternici. O să-ți arăt asta. Scriptura e extraordinară. Hai să începem cu omul a care viața ne uităm sau studiem dacă prefer, da? Hai să ne uităm la Samson. Batalie înainte de batalie. Asta este antrenament. Batalia înainte de batalie este un aspect al antrenamentului. De exemplu, mi-amintesc când mă pregăteam pentru bacalaureat, am făcut, alții făceau un bacalaureat alb, adică e exact ca bacalaureatul, ești pus în condiții de bacalaureat, teme și exerciții de greutate gen de bacalaureat, dar la școală unde am fost, directorul nostru nu a vrut să ne dea ușor. A zis, nu facem 1, facem 3. Al doilea au venit mai puțin. Al treilea au venit și mai puțin. Pentru că erau descurajați de notele care au avut la primul deja. Dar faptul că am avut 3 bacalaureat înainte de bacalaureat, când am ajuns la bacalaureat adevărat, am zâmbit. Ai. Ceea ce era o teroare, era un subiect de teroare, dar acum, după antrenamentul, când mă uitam când primam, cum se zice, foaia unde erau teste, știi? Mi-amintesc foarte bine cum la diverse materii mă uitam așa, știi, la ce era acolo și zâmbam. Se desena un zâmbet care, chiar dacă aș fi vrut să-l opresc, nu puteam. De ce? Am avut batalie înainte de batalie. Deci când citam, vedeam chiar și capcanele. Adică vedeam deja soluțiile citind. De ce? Am avut batalie înainte de batalie. Și o să vezi că Dumnezeu face asta în viața copiilor lui, oameni care îi formează, le dă unele bătălii înainte de bătălii. Ca să fie format. Frate, soră, dacă cu adevărat credem ce zice Scriptura, că Iisus Hristos se va întoarce și se întoarce cu sfinții lui pentru a distruge sistemul anticristului. Cei care vin, nu vin la spa, nu vin la resort, nu vin la confort, vin să așeze o împărăție și nu prin discuții, dezbateri sau predici, prin forță. Există momente pentru dezbateri, pentru discuții, pentru predici, dar apoi vin, când e vorba de bătălie, frate,
nu mai este vorba de discursuri. E vorba cel care e mai puternic impune. Se impune. Asta este realitatea. Bătălie înainte de bătălie. De aceea vei citi uneori în Scriptura unor oameni sunt în fața unei probleme care pentru alții este o teroare și ei zâmbesc și ei se bucură și ei nu este teamă. Știi de ce? Au avut bătălie înainte de bătălie. Dar asta nu o să fie totdeauna explicit spus în Scriptură. Dar sunt oamenii unde când ceilalți sunt în teroare, ei râd. Chiar unul din psalm zice, râd când văd dușmanii mei care vin. Pe ceilalți sunt în teroare. De ce? Pentru că a avut bătălie înainte de bătălie. Și când vede armata dușmană, știe deja cum o să se termine. Deci el liniștit, este calm. Pentru că a trecut la sala de antrenament. Ok, Samson, judecător. Biblia zice așa, judecător 14, versetul 5, a doua parte. Când au ajuns la vile din Timna, iată că i-a ieșit înainte un leu tânăr răgnind. Duhul Domnului a venit peste Samson și el a sfâșiat leu cum se sfâșie un ied, fără să aibă nimic în mâini. Și n-a spus nimic la tatăl său și la mama sa. Asta ne arată că când a venit leul, el era singur. A fost o împrejurare. Deși s-a coborât împreună, cu tatăl său și cu mama sa acolo, momentul când a venit leu, se pare că era singur. Nu că se pare, sigur era singur. De ce? Nu știu. Poate la un moment dat trebuia să se ducă, nu știu, să fac nevoie și a zis la tatăl său, așteptați-mă aici și s-a dus într-un loc sau, dar era singur. Și când era singur, a venit acest leu. Acest leu era luptă înainte de luptă. Pentru că Dumnezeu nu l-a ridicat pe Samson să se bată cu lei. L-a ridicat pe Samson să se bată cu filisteni. Dar aici avem bătălie înainte de bătălie. Aici avem antrenament. Biblia zice, el nu a spus nimic la mama sa, la tatăl său. Dar când Samson a ieșit de acolo, a realizat un lucru, a realizat, wow, am o putere deosebită. Mai ales când sunt în pericol sau când am un adversar înaintea mea. A trebuit să guste asta. E un lucru faptul că părinții lui ar trebui să le explice de ce nu se duce la coafor. E un lucru că a știut că este ales, pus deoparte și va începe să elibereze Israel de mâna filistenilor. Asta este un lucru fain, frumos. Dar la un moment, el trebuie să testeze, să experimenteze ce este peste el care o să-i dea putere să-și împlinească destinul. Și a trebuit să aibă o bătălie înainte de bătălie. Înainte să înceapă să omoare filisteni, dușmani adevărat, mai întâi s-a exersat cu lei. Bătălie înainte de bătălie. Și aici vedem un lucru care o să-l vedem în mod repetat. De multe ori, această sală de antrenament e o sală unde ești solo. Ești singur. Și ești antrenat. Ești într-un colț, singur, și ești antrenat acolo. Ai niște bătălie singur într-un colț, ești antrenat. Aș vrea să-ți spun un lucru. Știi că s-ar putea, unii care mă ascultați, nu ați început încă să vă ocupați de filisteni.
încă deocamdată vă ocupați de lei. Cu alte cuvinte, sunteți încă în fază unde sunteți în batalie înainte de batalie. Pentru că Dumnezeu are sală de antrenament. Și pentru a-ți arăta că este o realitate spirituală, mâine o să mă duc la un alt personaj din Scriptură și o să vedem acel principiu. Cu așa lui Dumnezeu, poi mâine mă duc la un alt personaj din Scriptură. O să vedem același principiu. Batalie înainte de batalie. Dumnezeu să te binecuvinteze. Bun soldat, bună soldată a lui Hristos. Que Dieu te bénisse.